zi tuturor! Vrei să știi cum poți evita dezamăgirea în dragoste? Cunoscând natura semnelor zodiacale, vei putea cunoaște gradul de potrivire între două persoane. Amintește-ți că compatibilitatea nu înseamnă similaritate. De obicei, opusurile se atrag cel mai mult. Personajele similare se pot distruge reciproc, în timp ce opușii se completează reciproc și susțin lipsurile partenerilor. Un personaj dur are uneori nevoie de cineva care să-i înmoaie puțin abordarea, în timp ce o persoană timidă, pe de altă parte, poate avea nevoie de cineva care să acționeze ca un stimul. Astăzi o să vă dezvălui compatibilitatea dintre leu și fecioară. Leul și fecioară sunt două semne care sunt foarte diferite între ele, atât de mult încât sunt adesea privite ca opuse. Oamenii născuți sub aceste semne sunt ambițioși și hotărâți, se străduiesc întotdeauna să-și atingă obiectivele. Problema este că aceste obiective sunt complet diferite. Deci, există o probabilitate foarte mică ca leul și fecioara să formeze o relație de succes. Ce fel de partener este leul? Natura aprinsă a nativului leu înseamnă că nu se grăbește să se așeze. El preferă mai mult să se concentreze pe experiența plăcerii, călătoria, viața de noapte și întâlnirea cu oameni fascinanți. Leul își amână căsătoria și întemeierea unei familii. El vrea mai întâi să se bucure de viață. Excepția poate fi atunci când întâlnește pe cineva cu adevărat uimitor, cu care vrea să-și petreacă viața imediat. Într-un astfel de caz, el nu va întârzia să stea în fața altarului. Leul este foarte amoros din fire. Îl poți fermeca cu ușurință, mai ales dacă aude o grămadă de complimente la adresa sa. Pe de altă parte, tot ce aveți nevoie este ușoară eroare în cunoașterea leului și el se retrage deja. Nu vrea să obosească în relație, așa că toate dificultățile îl sperie. El nu se comportă ca mândrul rege al junglei, ci mai degrabă ca o gazelă care scapă de la un prădător. Ce fel de partener este fecioara? Fecioara se înconjoară într-o coajă tare și nu este ușor să se pătrundă în inima ei. Sursa acestei atitudini defensive este stima de sine scăzută și lipsa de acceptare de sine. Este destul de paradoxal, deoarece fecioara se consideră mai inteligentă decât alții. În același timp, însă, are atât de mari așteptări de la ea, încât nu poate fi niciodată pe deplin mulțumită. Așa că se izolează emoțional de mediul înconjurător și se simte alienată pentru cea mai mare parte a vieții sale. Iubirea este un sentiment pe care fecioara îl pune pe un piedestal. Este idealistă și crede că undeva există un partener perfect pentru ea. Cu siguranță va fi un cavaler în armuri strălucitoare care va veni pe un cal alb și va duce fecioara într-o lume ideală. Astfel de așteptări sunt greu de îndeplinit, așa că fecioara se căsătorește de obicei târziu, dacă nu, este extrem de norocoasă în dragoste. Persoana născută sub semnul leului este în mod natural mândră și are un ego foarte înalt. De asemenea, este un lider născut, urăște să primească ordine de la cineva. De asemenea, urăște când cineva este independent de el, iar fecioara este exact așa. Leul și fecioara pot fi prieteni, apoi se respectă reciproc și se susțin reciproc. Știi cum este să ai obiective specifice, cât de greu este să le atingi fără ajutor. De aceea ei vor fi dispuși să se sprijine reciproc. Situația devine mai complicată atunci când leul și fecioara au o relație romantică. Apoi se dovedește că amândoi văd lumea complet diferit. Mai rău, fecioara nu este mai puțin ambițioasă decât leul și nu îi va permite să ia inițiativa în relație. Drept urmare, vor exista certuri foarte des. Fecioara este un semn complicat, deoarece are multe planuri conflictuale. Ea
își dorește să fie cât mai organizată posibil, să dezvolte o carieră profesională, dar și să-și întemeieze o familie. Majoritatea altor persoane din diferite alte zodii tind să se concentreze asupra unuia dintre aceste lucruri, dar nu e și cazul Fecioarei. Interesant este că Fecioara reușește cu adevărat să dezvolte în mod egal toate sferele vieții și va fi ocupată și nu va avea timp să-i aducă un omagiu lui Leu, iar acesta din urmă, la rândul său, se va irita că nu este cel mai important în viața celelalte jumătăți ale sale. Relația dintre femeia Leu și bărbatul Fecioară. Este puțin probabil ca o femeie Leu să se întâlnească cu un bărbat Fecioară într-un loc public, cum ar fi la o petrecere. Pur și simplu nu vizitează astfel de locuri și chiar dacă printr-un miracol iese din casă, cu siguranță nu se va apropia de o femeie ciudată, în opinia lui, pentru a o cunoaște. Dacă cei doi se vor întâlni, bărbatul Fecioară va observa diferențele lor de la început. El va judeca corect că nu au șanse mari să creeze o relație de succes. Din păcate, femeia Leu va fi inițial oarbă de toate simptomele care duc la ruperea relației. Femeia Leu este foarte creativă și se poate descurca foarte bine cu ideile noi. La rândul său, bărbatul Fecioară este tipul de intelectual. Cu siguranță va asculta cu atenție ideile ei. De asemenea, va prinde toate inexactitățile sau visele nerealiste și va critica femeia Leu pentru lipsa de pragmatism. În acest fel, va ucide în mod eficient conversația înainte de a avea șansa de a se dezvolta în continuare. Adevărul este că femeii Leu îi place să fie în centru atenției. Se înconjoară de oameni care o admiră. Din păcate, bărbatul Fecioară este prea pragmatic pentru asta. El poate admira sincer pe cineva, dar numai atunci când acea persoană face ceva cu adevărat grozav. Simplu fapt de a fi o femeie frumoasă și plină de resurse nu este suficient pentru bărbatul Fecioară. Un bărbat Fecioară caută stabilitate în viață și deseori planifică viitorul din timp. De obicei, este considerat un perfecționist în această privință, deoarece are capacitate de a vedea cele mai mici detalii. Așadar, când o întâlnește pe femeia Leu, începe să se simtă inconfortabil. Planificarea a ceva legat de aceasta este practic imposibilă. Nu este de mirare că relația dintre femeia Leu și bărbatul Fecioară va fi plină de probleme și neînțelegeri. El se va supăra despre extravaganța și popularitatea ei, alături de prieteni, în special bărbați. La rândul său, ea va considera partenerul ei o persoană geloasă și mizerabilă. Relația dintre bărbatul Leu și femeia Fecioară. Bărbatul Leu îi va fi greu să înțeleagă femeia Fecioară. El trebuie să fie foarte răbdător pentru a o scoate din coaja emoțională, iar ea va fi cu adevărat capabilă să-l iubească, dar este puțin probabilă să-i ofere admirația la care visează bărbatul Leu. Femeia Fecioară este foarte inteligentă și ia în considerare multe probleme prin prisma intelectului. Înainte ca inima să înceapă să bată mai repede pentru cineva, mintea ei va analiza potențialul candidat. Bărbatul Leu s-ar putea să fie impresionat de această abordare, dar nu ar trebui să fie prea încântat de asta. Poate fi respins chiar de la început. Farmecul și senzația de a fi tipul perfect, acest lucru o va atrage cu siguranță pe femeia Fecioară către un bărbat Leu. Ea își dorește un partener de încredere și muncitor, aceste calități care pot fi găsite la un nativ Leu. Din păcate, alte caracteristici anulează efectiv valoarea avantajelor. În timp, femeia Fecioară va afla că alesul ei nu este sufletul ei pereche de vis. Trebuie amintit că femeia Fecioară este foarte inteligentă și privește relațiile bărbat-femeie în mod realist. Nu va accepta să fie dominată de partenerul său și, între timp,
Bărbatul leu se va strădui să facă exact asta. El crede că ar trebui să exercite controlul asupra tuturor rudelor sale și consideră că orice act de nesupunere este o insultă personală. Opiniile diferite se vor ciocni întotdeauna în relațiile zilnice dintre aceste zodii. Bărbatul leu dorește să împărtășească ideile sale minunate, creative, cu iubita sa, dar ea va stinge de fiecare dată entuziasmul lui cu gândirea ei rațională. Ea îi va arăta erorile logice și îl va aduce pe pământ. Va fi dificil pentru bărbatul leu să se împace cu un astfel de tratament. Leul și Fecioara sunt alăturate pe roata zodiacală, dar sunt diferite în aproape toate modurile. Sunt ca focul și apa. Nu este așa pentru că se luptă între ei. Dimpotrivă, pot lucra împreună destul de bine. Problema este că au o viziune complet diferită asupra vieții. Există șansa de a obține armonie în viață, dar numai la un nivel adecvat sarcinilor. Când leul și fecioara urmează să facă un proiect comun, ei sunt capabili să atingă vârful abilităților lor. Când sunt pe punctul de a se îndrăgosti, fiecare privește într-o direcție diferită și, în cele din urmă, se depășesc unul pe celălalt. Punctele forte ale relației. Atât leul cât și fecioara au un nivel similar de angajament față de toate afacerile lor. Acest lucru îi face un duo foarte eficient. Împreună pot realiza multe dacă stabilesc doar priorități comune. Punctele slabe ale relației. Nemulțumirea generală față de partenerul său va afecta foarte repede acest cuplu. Fiecare dintre ei este complet diferit. De asemenea, diferă în ceea ce privește abordarea față de dragoste și relații, așa că cel mai adesea nu pot găsi un limbaj comun în multe lucruri. Oportunități de relaționare. Ambii sunt extrem de generoși și grijulii, astfel încât să își poată construi o familie bazată pe legături puternice și respect reciproc. Amenințări de relație. Obsesie cu aspectul. Atât fecioara cât și leul sunt prea concentrați asupra aspectului lor. Ei au propriul lor mod de a privi lumea și nu permit gândul că ar putea greși.